Ia taceți, bă! Cine? Cine, mă? Taurele se căcase pe el de frică. Cine? De ce? Eu ați mă cu față, taure! Ia uite-mă pe acolo pe lângă și ambalează! Mai uite-mă acolo pe lângă taurele! Mai uite pe lângă el, pe acolo, nu e pe acolo, la Bogdan! Bogdan! Eu nu mă cum face taurele ăla! Eu nu mă cum face! La săre! Nu ne-am găsit viață! Ia spune-ne asta taură. Mă, ce miroase a fum! Bogdane! Bogdane! Du-te pe acolo mai pe lângă taur și sperie și ambalează tare! Ce, mă? De ce ești? Scați cu ea, mă! Nu, mă! Ce dragă cu banana. Mă, calcă-mă! Uite-mă, dragă, cine e ce? Avea tragi. Păi 2 inci pe ăla aia. Nu te altă moție, bă! Nu! Nu, mă, calci cu ea! Ia ambalează-mă așa, ambalează-mă, stai pe loc! Ia ambalează și stai! Hai, mai nu mai filma, că degeaba te le știi. Du-te, mă, încăcat să te bată! Ești Dragoș? Cine ai? Ha? Și ce ai? Te spun, tati! O sun, fraiere, te încăcat să te bată de jegos! Știu! Da.